Hai că am pornit filmarea, dăm partă. Ok. Uite câte... A, scuze, eu ți arătat cum așa era oprită câte ecrane am. E bine, e bine. E bine, e bine. E în regulă. T-Rex Game. Hai, Veri. Vag. Roleplay. Simulăm viața reală într-un joc. Power Gaming. Ne oferă șanse egale, roleplay supranatural. Exemple la amândouă. Ok. Ne oferă șanse egale, iei cover la jaf după o boxă. Gen, pui o boxă și iei cover. Și al doilea, PG, roleplay supranatural, adică intri într-un copac și nu rulezi, ai puteri supranaturale. Metagaming. Metagaming. Informațiile oceanice, gen, le iei OC și le folosești ce? Exemplu. Tragi într-o nemarcată pe groove. Tu nu ai PD pentru că e nemarcată. Mixing. Mixing. Îți dă informații din IC în OC. Un exemplu ar fi că scrii pe chat-ul global. Că mai e razie pe groove, gen. Ok. Player kill. Player kit. Trebuie să uiți toate informațiile dintr-un roleplay. Gen, dacă ți-ai luat glonț. Trebuie să uiți toate informațiile din roleplay-ul. Revenge kill. Te omoară, îți dai respawn și după aia te duci să-l omori. DM. Atacarea slash uciderea unei persoane fără niciun scop roleplay. RDM. Omorârea unei persoane fără niciun scop roleplay doar pentru amuzamentul propriu. RDM masiv. Omorârea mai multor persoane fără niciun scop roleplay doar pentru propriul amuzament. Și un exemplu să-ți dau ca să nu zici ceva. Când te duci la o ședință sindicat și îi rupă toți, gen, îi omor pe toți. N-ai un scop să-i faci asta. Helicopter deathmatch. Helicopter deathmatch. Omorârea unei persoane fără niciun scop roleplay cu un heli. Vehicle deathmatch. Omorârea unei persoane fără niciun scop roleplay cu un vehicul. Low effort roleplay. Acțiuni repetate într-un roleplay, gen roleplay repetat. Aceleași acțiuni se întâmplă aceleași... Cobait. Da. Provocarea unui organ de poliție să aibă un roleplay cu tine, gen să te urmărească și așa mai departe. Contrarob. Contrarob. Stai un pic să plecat asta. Intri peste niște mafioți și doar așa ca să le strigi jaful. Kamikaze. Când îți pui viața în pericol, gen să cauzezi rău. Gen să bui pe cineva sau știi, îți pui viața în pericol. Ok. Și un exemplu ar fi când te lași pe un heli, gen tu zbori și te lași pe unul să-l bubui. Tu spui și viața ta în pericol acolo. Ok. Te ferești de gloanță, gen fugi în zigzag ca să te ferești. Provoking. Provocarea unui jucător să aibă un roleplay cu tine, gen să-l înjuri, să aibă un roleplay, să te urmărească sau așa mai departe. Rob and kill. Îl jefești și omori. Kill and rob. Să ce urmează? Kill and rob. Kill and rob, am zis. Omorârea și jefuirea unei persoane. Drop and kill. Drop and kill. Îl pui să-și dropeze tot și după-l omori. Cop fear. Nefrică de poliție. Non fear. No fear? Da, non fear. N-ai frică de armă. Roleplay star boss. Erotic roleplay. Faci acțiuni erotice. Carem. Te bușești în continuu fără niciun scop, gen. Te bușești în continuu cu două mașini, cu un prieten, gen. Te bușești așa, ca prost. Ninja Jack. Ninja Jack. Nu rulezi între 5 și 7 secunde când fură mașină, gen. Bunny Pleci așa. Bunny hop. Când sari ca să obții un avantaj, gen să nu te nimească gloanțele sau așa mai departe. car surf. Car surf. Când o mașină merge cu o viteză de mai mult de 15 la oră și tu nu cazi. One punch. Nu știu asta. Chiar am uitat. Unul din trei. Olympic swim. Înoți în continuu fără să te oprești. Post hunt. Stai pe o persoană, gen... Să-i găsești sancțiuni la tichet, gen, să dau un exemplu. Ok. Stream snipe. Stream snipe. Te duci peste un YouTuber doar așa ca să-i strigi roleplay. Urmărești un streamer ca să... și te duci peste el să-i strigi roleplay. Joacă la magazin câți oameni de teren pot să fie maxim? 1. Ai Unu. voie cu statici. Da, la magazin, da. Cât? Parcă 2 maxim, mi se pare. Bun. Câți polițiști trebuie să fie un pentru a desfășura jaful? 3. Jaful la băncile mici. Oameni de teren, maxim. La băncile mici? Da, din Blade-ul. Blade, nu. Mi se pare că 2 oameni, parcă.
Cred, Nu, dacă zic bine. mai încearcă. 3? Nu. Mai încerc una. Ok. Nu știu să zic. Era Stai să mă aproape, gândesc. ai zis 3. Am zis 3? 4. Ai voie cu o statici? La Play nu. N-ai voie. Câți polițiști La- trebuie să fie un? 5. Între ce interval oral ai voie să scoți arma într-o zonă răufamată? Gen să scoți arma sau să jefești. Scoți arma de calibru mare. Scuze. După 7. De la 7 seara până la cât? Până la 7. Bun. În zonă retrasă? În zonă retrasă. Mhm. Gen, nu pare o fumată, pare trasă. Da. Mi se pare că de la orice oră, parcă nu știu. Nu, Nu știu. e o oră. Ai o oră? Abar n-am, sincer. Aici nu prea mă interesează. La răufamată mă Băi, interesează. Să nu zară fumată. Hai la testele.